care ai înălțat fruncea credincioșilor tăi, bunule, și ne-ai întărit pe noi, pe piatra mărturisăritele. Cu adevărat de șertăciune îți place, și viața asta e umbră și vin, când cu stâlul să turbură tot pomâncea, nu-l, precum spune Scriptura, când obângim lumea, atunci și groapă ne sălășuim, unge împreună să împărați și săraci. Pentru asta, Hristoase Dumnezeule, pe robii tăi așa mutați de la noi, ocinești ca un iubitor de oameni. Scuza pe cine, oamenilor, către care nu putează adrenaul și le îngerești, pentru fata pe care să vin dur cu oștile. Tatăl nostru care ești în cerul, sfințească-se numele tău, fie împărăția ta, facă-se voia ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră ce toace zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în încercare, numai ne izbăvește de la rău. Ca ta este împărăția, puterea și slava, a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și totdeauna și în vecii vecilor. Amin. Duiește-ne pe noi, Dumnezeule, după mare mila ta, rugăm-ne ți-i auzi-ne și ne miluiește. Casă să iercelor toată greșeala de voie și a fără de voie. Și ai dăruit viața lumii tale. Tu singur, Doamne, odinește suflete adormiților robilor tăi în loc luminat, în loc de vergeață, în loc de odină, de unde a fugit toată durerea, întristarea și suspinarea și orice greșeală și-a făcut ei cu vorbă, cu lucruri, cu gândul. Ca un Dumnezeu bun și iubitor de oameni, iartă-ne lor. Că nu este om care să fie viu și să nu greșească, numai tu singur ești fără de păcat. Dreptacea ta este dreptace, veac și vorba ta este istina. Că tu ești vierea, viața și odina dormiților, robilor tăi și s-a pomenit. Dumnezeu Dumnezeu nostru și ție slavă înălțăr, împreună și părinților tău și lui fără de început. Slavă ție, Hristoase, Dumnezeule, înăgerile noastră, slavă ție!
Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecii. Amin. Doamne miliește, Doamne miliește, Doamne miliește, ea cu cernice părinte binecuvintează. Așa învia din morți Hristos, a zisnă Dumnezeul nostru, pentru rugăciunile preacuracei Maicii Sfelele Sfânților, măriților și întru tot lăudaților apostolii, ale preacuvioșilor și de Dumnezeu purtătorilor părinților noștri, și ale tuturor sfânților suflece, robilor Isei mutați la noi în corpurile direcților să-i așeze, în sânurile lui Avram să-i uginească și cu direcții să-i numere, iar pe noi să ne miluiască ca un bun și de oameni iubitori. Amin. Pentru fericită omorie și veșnicodină, de Doamne, sufletelor adormiților, obrân Tăi s-a pomenit și părerea veșnică, omenit.